Șansa României este să o oprească și să o ia pe un alt drum. Tot de reformă, că nu vrea nimeni să se întoarcă la ce a fost până acum. Dar dacă vom continua așa, ne vom aservi băncilor mondiale, vom face datorii pe care nu o să le putem rambursa și vom parcela această țară și vom vinde litoralul, ca în toamna patriarhului de Gabriel Garcia Marquez, o să vindem munții, o să vindem stațiunile și din țărișoara noastră mai rămân numai Vlașca și Teleorman. Și nu ne iartă înaintașii noștri și nu o să ne ierte copiii noștri. Vă spun ce spunea Simeon Bărnuțiu în 2 mai 1948 pe prisma catedralei din Blaj și iertați-mă că vă spun că nu o fac catedra, o fac ca pentru frații mei, reproduc în ghilimele, țineți cu poporul toți ca să nu rătăciți, căci poporul nu greșește niciodată. Ăsta e mesajul meu pentru această asistență pe care o iubesc extraordinar de mult și o rog să mă ierte că nu predau lecții de istorie, dar trăiesc în istorie și mă apuc dimineața și albesc pe cărțile de istorie acestui neam și vreau să vă spun, ce veți auzi despre noi nu e adevărat. În anul ăsta de zbuciu în care ne așteaptă se vor spune multe minciuni despre noi, cum se prefigurează și în Apocalipsa din finalul Bibliei. Voi nu credeți așa ceva. Voi să credeți ce știți despre noi. Că suntem patrioți români, că nu suntem împotriva minorităților, dar că ținem ca harta acestei țări să rămână întreagă și să nu ne spulbere vântul istoriei de pe hartă. Că va fi rău.